Salutare și bine ați revenit la un nou episod Rods and Reels. De data aceasta mă aflu pe lacul Cetariu, balta mea de suflet. În această partidă pescuiesc alături de colegul meu Lehel. Eu pescuiesc standul 7, iar el standul 8. Taberele sunt deja făcute, lansetele sunt poziționate. Amândoi am și înlădit câte un pic peste lansetele noastre. Așteptăm trăsăturile, sper să vă putem arăta câteva capturi pentru care lacul Cetariu este renumit. Stați aproape și vizionare plăcută! Prima seară, primul pește, un super comun de 13 kg. Din păcate nu prea stă la poze, mai încerc o dată, dar dacă nu iese nu mai forțez. Nu. Asta este, eliberăm. Să vină următorul. Bine, mă. Da. Bună dimineața, este luni. Noaptea trecută am reușit să-mi capturez primul crab din această partidă, un comun de 13 kg. Spre fericire a venit de pe mijlocul patului de nadă și pe bilă. Neașteptat, sincer, din experiențele mele și cum cunosc bilele ce folosesc. În partidele precedente am avut nevoie de aproximativ 36 de ore să se mufeze peștii pe nadă. Acum, dacă am reușit prima noapte, e numai un bonus. Sper să rămână tot așa. Lehel și el a avut ceva prezentări și pe pat și izolat. Nu a reușit să le scoată, plus că a avut ceva trăsături foarte anemice cam toată noaptea, cel mai probabil avea ceva tramvai în zonă. Amândoi pescuim aceeași linie, 88 de metri, ca și patul de nadă. Pescuim cu două lansete pe pat, a treia izolat, cu bag-uri, niște cobre peste montură. Vom vedea ce ne aduce ziua. Deocamdată vremea o să fie în continuare caldă astăzi, dar de noapte vin ploile. Până acum mereu am mers balta destul de bine pe ploaie. Eu zic că o să ne ajută. Schimbarea asta de vreme o să fie mai incomod pentru noi, dar asta este, suntem pregătiți. Hai la treabă! Așa arată mixul meu de nădire din această partidă, deocamdată. Două feluri de boilesuri, una de nădit, iar cealaltă premium. Folosesc cam 1 kg de premium la 3 kg de bile de nădit din gama Michel Zadravec.
Ca și premium folosesc Robin Red TNT Spice-ul, favoritul meu. Mereu mi-a dat rezultate foarte bune pe această locație. Completez mixul cu niște pelete să am ceva de atracție mai rapidă la începutul partidei până mi se activează un pic patul de nadă. Iar dacă îmi iese planul și o să se activeze patul, o să scot peleții și o să nădesc strict cu bile, atât din cobră cât și din spomb. Ce se întâmplă, doctore? După vreo 4 trăsături ratate noaptea trecută, în sfârșit o auzit și colegul senzorii și eu am avut un rateu, nu de mult, nu prea mult ziua, dar avem speranțe. Speranța moare ultima. Era bubo. Intrăm în luni seara. Astăzi, pe cursul zilei, nu s-a întâmplat mare lucru. Am avut un dropback care, din păcate, nu s-a finalizat. La el a reușit să captureze un amur de 16 kg. Vremea este în schimbare, vine un front rece cu ploi destul de serioase. Vedem cum va afecta pofta peștilor, sperăm că înspre bine. Trăsătură pentru colegul Lehel, după ce s-a eliberat standurile de mai jos de noi, către coadă, s-a dus până la standul 10, a aruncat un bag în colț către standul 22 în apă mică și iată că după vreo o oră jumate i-a și plecat lanseta. Hai să vedem ce are atașat pe partea cealaltă a lansetei. Este marți, plouă de dimineață aici pe Cetariu. Noaptea trecută nu am avut nici măcar un țac. În schimb, colegul Lehel de pe standul 8 a reușit să captureze încă un crape la ora 3-3:30 noaptea. Am avut în schimb spre dimineață o trăsătură iar anemică. Din păcate s-a dus și ăsta în timpul drillului. Până acum am 2 trăsături pe bilă de 24. Sper să se mufeze pe bile mari. Poate oarecum o să pot să fac și o selecție pe parcursul partidei dacă încerc să-i mufez pe bilele de 24. Deocamdată nu am din ce să fac selecție, fiindcă nu prea am răspuns din partea peștilor. Vom vedea ce ne aduce ziua. Sper ca ploaia asta să se pună puțin în mișcare. Deocamdată de dimineață tot sar peste tot, peste paturile noastre de nadă, dar pur și simplu nu coboară la nadă, nici cum nu reușesc deocamdată să provoc nicio trăsătură. Dacă pun momeli mici, intră plătica, momelile mai mari nu ia crapul, cam greu deocamdată. Bună ziua din nou!
este miercuri deja. Au trecut aproape 72 de ore de când am ajuns pe baltă. Din păcate numai peștele ăla de 13 kg în prima noapte am notabil până în momentul de față. Plus încă câteva rateuri. Pur și simplu nu înțelegem cu la ce se întâmplă. Avem trăsături și ce avem îs răruți, că așa e mai drăguț. Dar pur și simplu nu se înțeapă. Acum ori sunt tramvaie, ori nu mănâncă cum trebuie, că altfel nu îmi explic. Monturile care mereu îmi dau randament, acum pur și simplu parcă nu înțeapă peștele. Tactica o continuăm, nădim mai mult sau mai puțin, întreținem vadul, că nu avem de unde să știm când se mufează peștii. Trebuie să fim pregătiți în cazul în care vin peste noi, să putem să ținem. Sunt genul de pescar care nu prea schimbă tacticile. Zona unde am început să mămesc s-a confirmat, cam toate trăsăturile mi-au venit de pe patul de nadă. Singura chestie ce am făcut diferit este că am scos peleții din mixul de nădire. Nădesc strict cu boilesuri din experiențele mele anterioare pe Cetariu. Boilesurile mi-au dat cel mai bun randament pe termen lung. Într-adevăr, sunt cazuri în care se mufează mai greu, mai târziu, dar pe termen lung, cam mereu asta a fost tactica câștigătoare. Cu 2 lansete pescuiesc pe patul de nadă mereu, schimb eventual mărimea, monturile, lungimea monturilor, firele și cârligele folosite, dar se pare că nu acolo este problema. Din când în când mai arunc și un momitor pe patul de nadă să văd dacă mai reușesc să păcălesc vreun pește așa, dar la nici 20 de minute intră plătica instant, orice să am la cârlig, cum simte plătica peletele îi acolo. Greu. Mai avem 4 nopți în fața noastră. Totul se poate da peste cap în o oră, 2 ore, mai ales aici pe Cetariu se pot apărea prin minune în fața noastră în orice clipă. Vremea este destul de stabilă în momentul de față, mai plouă, se mai oprește. Acum, de exemplu, de dimineața nu mai plouat, ieri cam toată ziua a plouat și inclusiv până pe la jumătatea nopții. Azi prognoza zice că diseară o să începe iar. Nu ne dăm bătuți, dăm tare și înainte, facem tot ce ține de noi. Bună dimineața! Noaptea trecută s-au camuflat peștii un pic. Am reușit să capturez 2 exemplare mai mici. La fel. Acum dimineața m-am trezit la un ran. Hai să vedem ce e pe capătul celălalt al firului. Un pește micuț, dar ne dă speranțe. Așa, după aproximativ 96 de ore. Hai cu ăia mai mari. Dacă tot am camera la îndemână, fac și update-ul de joi dimineața. Au trecut imediat 96 de ore de când am ajuns pe baltă. Aseară peștii au fost mai activi. Lea a reușit să captureze una, iar eu 2 exemplare pe parcursul nopții, iar asta de azi dimineața este al 3-lea. Din păcate mici, cred că unul dacă a fost peste 10 kg, dar nu cu mult. Ceilalți 3
de fapt, împreună cu alu colegul, toți sub. Așteptăm băieții mari, dar deocamdată ne bucurăm pentru orice trăsătură. Trăsăturile vin pe boiles. Dacă reușim să-i mufăm și pe ăia mari, sigur nu se vor lăsa așteptați. Încă o trăsătură. Am dat ceva spompuri de bile peste patul de nadă după ce am văzut că s-au activat peștii de aseară. Se pare că am de-a face cu primul amur din această partidă. Nu sunt favoriții mei, de-aia nici nu am dat cu porumb, dar erau foarte activi toată săptămâna amurii. Inevitabil am ajuns la cârlig. Un amur frumos de cetariu, cu toate că nu am nădit cu porumb, tot se bagă la bile. Erau destul de activi toată săptămâna. Încă o trăsătură de pe patul de nadă. Pescuiesc cu toate trei destul de grupat. Așa fac în general odată ce încep să am trăsături de pe zona nădită. După amur să vedem ce am la capătul cârligului. Punctată. Pește de maxim 5 kg la bilă de 24. Cam atât despre selecție deocamdată. Bună dimineața, este deja vineri. Intrăm la amiaz în 120 de ore petrecute pe Cetariu. O noapte avem prezentări, o noapte trece fără bipuri. Azi noapte am avut o trăsătură și aia au fost de caras. Avem, nu știu, rași sau ceva pești în față care pur și simplu ne tai, ne rod bilele, pur și simplu câteodată ne trezim fără momel de cârlig. Interesant, de popapuri sau de vaftere nu se ating. Abitura este foarte, foarte activă, cu toate că nu nădesc cu peleți de câteva zile deja, tot nu reușesc să scap de ei. Lehel iar avea vreo 2 sau 3 rateuri noaptea trecută, pur și simplu nu înțelegem cum să avem chiar atâția rateuri. Eu de ieri, de pe la ora 12, nu am reușit să prind nimic. Ieri iarăși era cald, astăzi dimineața au turnat cu gâleata. Schimbările de vreme nu se pare să ne ajute în vreun fel pozitiv. Tura asta de ploaie a fost chiar una torențială, s-a răcit foarte tare afară. Acum frontul ăsta rece s-ar putea să ne ajute. Sperăm până la finalul partidei. Asta este. Prima trăsătură de pește mai mare decât caras sau plătică după aproape 24 de ore.
Un comun de vreo 6-7 kg maxim. Băieții mari se lasă de așteptat. Mai avem 2 nopți. Multe se pot întâmpla încă. Nu renunțăm. Dăm înainte. În sfârșit s-a agățat și lui unul. Nu l-a pierdut încă. Hai să vedem dacă reușește să-l scoată. Tenuc de 14 kg. Opa! Peștișor de după ploaie. Penultima noapte aici pe Cetariu. Sperăm să vină băieții mai mari, așa în ultimele 100 de metri. Încă un peștișor așa de vineri seara. De data asta pe bilă de 24. Cam asta a fost planul de-a lungul săptămânii. Să încerc să imitez pe ăia mari. Dar orice pește contează. Este binevenit. Mai avem 2 nopți în fața noastră. Orice se poate întâmpla. Dezinfectăm și îi dăm drumul. Hai cu următorul. La nici 5 minute după ce am eliberat peștele meu, și colegul a avut o trăsătură. E aici aproape deja. Băgăm un mincioc și apoi să vedem. Așa aș fi vrut să fiu trezit în fiecare dimineață de-a lungul partidei noastre. Azi noapte am mers binișor. Asta este al 4-lea pește. Sau cu numărul 5, nu mai știu sigur. De aseară, din păcate, erau destul de micuți. Hai să vedem ce are pus deoparte lacul Cetariu pentru noi. Este. Un șui de dimineață de Cetariu, o bucată dintr-o serie multiplă de trăsături. Am tot de greutatea asta, au fost și colegii lui.
ultimele 24 de ore aici pe lacul Cetariu. Din păcate, săptămâna a trecut foarte repede. Peștii nu au răspuns chiar foarte bine. Cam majoritatea bălții a cam chinuit să ajungă la trăsături. Standul 18 fix vis-a-vis de noi a mers destul de bine. Băieții au cam rupt, dar erau cam singurii de pe baltă. Noi, noaptea trecută, am reușit un total de 4 trăsături, plus una de dimineață. Leal, din păcate, iar a pierdut un pește și încă unul mai înainte. Încet strângem tabăra, vin ploile, se anunță ceva furtună. Ne-am adunat corturile deja, cel mai probabil o să dormim în mașină la noapte. Nu ne riscăm să uscăm corturile acasă și așa mai departe. O să încercăm să dăm 110% în ultimele ore rămase din această partidă. Peștii mari, din păcate, s-au lăsat de dorit. Nu e târziu, încă, spre fericire. Majoritatea trăsăturilor vin noaptea și seara. Acum nu o să fie prima partidă în care ultima noapte dăm lovitura. Sper să nu fie altfel nici în această partidă. Rămâneți alături în continuare, nu mai este mult. Sperăm la mai mare. După 6 zile, în sfârșit, am spart bariera de 20 de kilograme cu o oglindă superbă de... Am meritat toată săptămâna. Strângem repede că vine furtuna. Ne auzim probabil mâine dimineața, dacă mai trăim. Trăsătură live! Revin. Un ten de aproape 18 kg. Dăm drum. Ce ai aici, coleg? Ciucă. Nu ciucă. Încă un cap de aproape. Aproximativ cât, ai zice, 10, 11, frumos, felicitări. Vreau să vă prezint scurt pe 2, în 2 cuvinte, montura folosită de mine. Este vorba de Combi Rig. Această montură a dat cel mai bun randament din această partidă, plus că este montura mea preferată când vine vorba de pescuit la boiles. Combi Rig tradițional,
este prezentat separat pe canalul meu de YouTube. Încerc să vă las un link în descriere. Mă joc cu lungimea lui. De data asta am optat la 17-18 cm lungime. Asta mi-a dat cel mai bun randament din această partidă. Încă un pește de ultima seară. Nu mă ridic la poze că nu cred că ar vrea să stea. L-am dezinfectat. Îmi dau drumul dacă mă lasă. Du-te, prietenaș. Din păcate am ajuns și la ultima noastră dimineață. A trecut toată săptămâna, zici că în 2 clipe. Un scurt rezumat, destul de multe trăsături. Acum, spre sfârșit, a venit un front rece, a pus peștii în mișcare. Erau toată noaptea în fața noastră. La el a reușit un număr de 7 sau 8 trăsături, din care 4 sau 5 a reușit să scoată. Nu am dormit niciunul toată noaptea. Eu am avut 3, din care am scos 2. Peștii au început să fie ceva mai mari, în jur de 14-15 kg. Nu am filmat noaptea, speram să dormim un pic, dar cum ne-am pus la somn, pac, aveam careva plecare. Încet începem să strângem și o luăm către Căș. A fost o partidă faină, relaxantă, cu multe schimbări de vreme, schimbări de situații. Mă bucur că am venit, mă bucur că ne-am detașat un pic de realitate timp de o săptămână. Până la urma urmei am reușit și targetul meu pentru această săptămână, minim un crab de peste 20 de kg. Păcat că pentru colegul nu i-a ieșit planul. Încă nu-i târziu, că mai stăm vreo 3 ore. Mulțumesc că v-ați uitat la acest video. Nu uitați să dați un subscribe la canalul meu de YouTube, un follow și pe social media, pe Facebook și pe Instagram. Până data viitoare, vă urez fire întinse. Salutare!